Bună prieteni, azi aș vrea să vorbesc despre ceva care mi-e foarte drag, un subiect despre care mi-am propus să vorbesc atunci când am început acest canal și anume despre media pe care o consumăm și cum să înțelegem mai bine subtextul pe care încearcă să ni-l transmită. Și mă refer aici la tot ce ține de pop culture, fie că vorbim de filme, seriale, animeuri, desene animate și orice media la care suntem expuși pe micile și marile ecrane. De ce am decis să fac asta acum? E pentru că, din păcate, trăim într-o perioadă în care conceptul de media literacy lipsește cu desăvârșire. Ce înseamnă media literacy? Media literacy sau educația media reprezintă abilitatea asta să poți să analizezi într-un mod critic o bucată de media, să înțelegi mesajele și temele care sunt prezentate în narativele astea complexe. Această abilitate, media literacy, poate fi exersată, poate fi îmbunătățită pe parcursul timpului și ne ajută să recunoaștem și să interpretăm corect temele politice și sociale care sunt abordate în media, cum ar fi lupta pentru drepturi, impactul pe care îl au puterea, manipularea și reprezentarea diversității, reprezentarea grupurilor marginalizate și a categoriilor de oameni care în mod normal nu au reprezentare pe o scară atât de largă. Abilitatea asta îți permite ție ca spectator să treci dincolo de nivelul ăsta de suprafață și să explorezi semnificații mai profunde, să înțelegi că filmele, serialele astea reflectă și comentează asupra stării în care trăim, asupra societății. Dacă ne uităm mai atent la modul în care sunt construite poveștile și la modul în care personajele evoluează pe parcursul lor, putem identifica mai ușor biasurile, mesaje ascunse, intenția pe care o avea autorul și astfel putem să devenim mai informați și critici asupra conținutului pe care îl consumăm. În sensul ăsta am ales 5 exemple care îmi sunt dragi, despre care aș vrea să discut. Pentru fiecare aș vrea să discut puțin despre universul lor, despre setting-ul poveștii, care sunt temele abordate și cum sunt ele abordate în contextul acelei povești. O să încerc să limitez spoilerele pe cât posibil, dar inevitabil o să trebuiască să discut puțin despre lumea acestor povești, despre câteva din personaje și o să vreau să dau câteva exemple, așa că s-ar putea să vedeți spoilere pe aici, pe acolo. Ar trebui să menționez și că o să fie un format un pic mai puțin structurat și un pic mai puțin scriptat, pentru că aș putea să vorbesc despre serialele și filmele astea efectiv cu orele. Un alt motiv pentru care m-am decis să fac asta e pentru că s-a popularizat cumva ideea asta că există o formă de conținut care poate fi folosită ca escapism și este complet divorțată de orice afiliere politică, orice fel de mesaj politic, că poți să consumi acel conținut și să fii pur și simplu să existi în bula ta separat de tot zgomotul ăsta care se întâmplă în lume în general. S-a ajuns chiar și în punctul în care anumiți oameni se enervează pe streamerii lor preferați, pe influencerii lor preferați, cum că dacă aceștia abordează un subiect politic, dacă postează pe story, pe Instagram sau postează pe TikTok despre ce se întâmplă în lumea politică din România, brusc asta takes them away from the magic, sparge cumva iluzia și rolul tău nu este să vorbești despre politică, rolul tău este să mă faci să râd în fiecare duminică cu podcastul sau emisiunea ta și nu mai vorbi tu despre politică, că nu ești în măsură să discuți despre asta. Și eu unul consider că acest gen de gândire e un pic absurd, pentru că întotdeauna, din punctul meu de vedere, va exista un subtext politic în tot conținutul pe care tu îl consumi, pentru că un influencer, chiar dacă pare să existe în contextul ăsta complet apolitic, produsele pe care le promovează, lucrurile pe care le spune, valorile pe care le afișează în online, îți vor da cel puțin un subtext politic. Consider așadar că este esențial să putem să interpretăm corect acest subtext și să înțelegem ce vor de fapt oamenii ăștia și scriitorii, oamenii din spatele acestor forme de conținut să ne spună. Primul lucru despre care aș vrea să vorbesc ar fi X-Men, care a fost creat în septembrie 1963 de Stan Lee și Jack Kirby și am avut multiple adaptări. Am avut întâi, bineînțeles, benzile desenate pe care toate celelalte s-au bazat. Am avut trilogia de filme din anii 2000, filme foarte de succes care au pavat drumul spre
această eră a filmelor cu supereroi și această ascensiune a filmelor de la Marvel pe culmile succesului de la Hollywood. Am avut, bineînțeles, noua serie de filme din 2010 cu o generație mai tânără de X-Men și în ce ține de seriale animate, de desene animate. Două îmi vin în minte acum, pe care sunt convins că le cunoașteți deja. Avem seria animată X-Men de pe Fox Kids, care exista în acest univers Marvel, în același univers practic cu serii animate ca X-Men, Incredibilul Hulk, Cei Patru Fantastici, Spider-Man, seria animată, toate existau în același univers. Și mai avem, bineînțeles, și seria animată X-Men Evolution, care la noi se dădea pe Cartoon Network pe Toonami, cred. Hai să vorbim un pic despre universul în care se găsesc X-Men. În universul din X-Men avem mutanții și Gena X. Mutanții sunt un grup de oameni de pe întreg mapamondul care s-au născut cu această genă X care le dă superputeri, ei reprezentând practic următorul pas în evoluția umană. Gena X se activează de obicei în timpul pubertății și atunci oamenii ăștia află că sunt mutanți și că au aceste abilități. Ei uneori trecând chiar și prin niște transformări fizice care îi disting de oamenii de rând care nu au aceste abilități. Și în acest context avem școala fondată de Charles Xavier sau Profesor X, care este un loc, un spațiu sigur unde copiii care se nasc cu aceste abilități, cu această genă X, pot învăța să-și controleze puterile și să le folosească pentru bine, în scop pozitiv. Temele principale din X-Men, care nu sunt exact subtile, sunt discriminarea și acceptarea. Mutanții din benzile desenate de la Marvel sunt practic o alegorie pentru toate grupurile marginalizate din societate, dar în principiu pentru două, unde paralelele sunt evidente, și anume minoritățile rasiale, în special cele din Statele Unite ale Americii, și pentru comunitatea LGBTQ+. Unde putem observa asta? Păi putem să începem prin faptul că puterile mutanților se manifestează în timpul adolescenței, în același mod în care foarte mulți din noi, cei care facem parte din comunitatea LGBTQ+, ne dăm seama că avem o altă atracție sau o altă identitate față de persoanele heterosexuale sau persoanele cisgender. De multe ori mutanții chiar trebuie să-și ascundă puterile de prieteni și de familie de frică să nu fie respinși sau ostracizați. Dar totuși, de multe ori apare întrebarea asta: de ce mutanții din benzile desenate de la Marvel sunt urâți de către public și alți supereroi ca Avengers, răzbunătorii, nu sunt urâți de oameni? Și răspunsul este dat în benzile desenate, și anume faptul că mutanții și-au luat puterile din naștere, s-au născut așa. Dacă ne uităm la Avengers, spre exemplu, toți au primit acele puteri ca urmare ori a unui accident, cum e cazul lui Hulk, ori Thor este un zeu, este un extraterestru practic în Marvel Cinematic Universe, este Asgardian, Iron Man și-a construit singur costumele, armurile, și avem super soldați iar care au fost victimele experimentării și indoctrinării guvernamentale. Dar mutanții așa se nasc și nu și-au dobândit abilitățile prin accidente sau tehnologie. Deci este această alegorie a oamenilor cărora le e frică de acest următor pas în evoluția umană, le este frică să nu fie înlocuiți, le este frică de ceva ce nu înțeleg, ceea ce se potrivește perfect în alegoria cu membrii comunității LGBTQ+. Conflictul ăsta și tensiunea dintre mutanți și oameni, care este o temă recurentă în X-Men, subliniază lupta pentru drepturi egale și acceptarea diferențelor care are loc în viața reală. Și ca să subliniez asta, apar storyline-uri, cum ar fi foarte des cele în care mutanții sunt folosiți ca mână de lucru în lagăre de concentrare, practic, unde puterile le sunt suprimate și sunt folosiți pentru muncă. Și asta este făcută o paralelă și mai clară cu Magneto, care este evreu și o victimă a Holocaustului, un supraviețuitor al lagărelor de concentrare. Apare, bineînțeles, și ideea asta de putere și responsabilitate, și mutanții sunt acești oameni care se nasc cu superputeri, se nasc cu aceste abilități, și în viața reală persoanele de alte identități au această putere, au această creativitate, au această abilitate de a transmite un anumit mesaj care instigă foarte multă frică în oamenii care vor să perpetueze status quo-ul și să mențină ordinea de până acum. O paralelă care mi se pare foarte interesantă la X-Men este dintre Profesor X și Magneto, rivalul cel mai mare al X-Men, care fac referire foarte clară la tensiunea dintre Martin Luther King și Malcolm X.
Profesor X și Martin Luther King, care luptau pentru drepturile mutanților și ai comunității africane-americane în Statele Unite, respectiv, susțineau coexistența pașnică a grupurilor lor și integrarea lor în societate, folosind educația și înțelegerea pentru a încerca să depășim acele prejudecăți. Unde McNero și Malcolm X ambii creau în separare, în folosirea forței pentru a proteja grupul lor și a răspunzând opoziției cu care se confruntau cu mai multă agresivitate. Practic credeau în ideea asta că drepturile nu le vor fi date niciodată în mod complet și nu vor fi acceptate grupurile lor niciodată 100% de către societate, așa că singura soluție era să le răspunzi într-un mod mai decisiv. Așa cum am zis, la X-Men cel puțin nu mi se par lucrurile astea foarte subtile, mi se pare că au fost puse în fibra materialului făcut de Stan Lee și Jack Kirby. Și acum de la X-Men aș vrea să merg la un alt conținut despre supereroi, dar ceva poate un pic mai recent, și anume la The Boys, creat în octombrie 2006 de Garth Ennis și Derek Robertson, care are și o adaptare pe Amazon Prime foarte de succes. Este într-adevăr tot un show despre supereroi, dar funcționează cumva ca o subversiune a acestui gen de show-uri și tema principală în The Boys aș zice că este abuzul de putere. Hai să vorbim un pic despre universul din The Boys. Avem o companie uriașă numită Vought International, o mega corporație care cu ajutorul unor oameni de știință din Germania nazistă dezvoltă un serum capabil să le dea superputeri oamenilor. Dar, bineînțeles, trăind într-o societate hipercapitalistă bazată doar pe profit și control, acest serum este dat unor bebeluși și ulterior aceștia sunt transformați de către corporație în supereroi, în aceste simboluri ale luptei împotriva crimei, dar de fapt această mega corporație doar îi folosește ca să își promoveze interesele interne și să manipuleze opinia publică. O temă foarte importantă în The Boys este o critică la adresa capitalismului și a mediului politic. În The Boys vedem cum lipsa reglementării, lipsa intervenției statului în piața liberă și corupția care are loc între mediul privat și stat, cum foarte mulți politicieni sunt plătiți de aceste interese speciale cărora le simt permise să acționeze exact așa cum își doresc ei, fără să fie îngrădiți de către stat, ne arată pur și simplu genul de societate care ar fi creată sub aceste circumstanțe. Și bineînțeles ce fel de monștri creează o astfel de societate. Această mega corporație a creat un simbol al superiorității rasiale ariene și a idealului american numit Homelander, care este o paralelă, o perversiune al tropului Superman din alte forme media sau benzi desenate. Dar spre deosebire de Superman, acesta este crescut într-un laborator și complet lipsit de empatie, umanitate și orice formă de compas moral. Homelander este un comentariu asupra acestui sentiment de ultranaționalism și excepționalism american, criticându-le practic. The Boys este foarte de succes în a face un fel de paralelă foarte dark, foarte twisted a benzilor desenate și a media de genul cu care suntem deja obișnuiți, pentru că examinează cum această putere cu care acești oameni au crescut poate corupe și cum supereroii pot fi folosiți ca instrumente de control și manipulare. În același timp, în seria The Boys se discută foarte mult despre media și cum media poate fi folosită pentru a manipula, pentru că, spre exemplu, fiecare din acești supereroi prolifici care sunt promovați de această mega corporație au în spatele lor o întreagă echipă de PR și de damage control care este responsabilă de imaginea lor și care vrea să le mențină această percepție publică foarte curată, în ciuda faptului că rănesc oameni și în unele cazuri chiar îi ucid. Seria explorează modul în care mass media poate fi folosită pentru a distorsiona realitatea și să influențeze opinia publică în favoarea acestor interese corporative, intereselor megacorporațiilor care de cel mai multe ori nu se aliniază cu interesele noastre, ale oamenilor de rând. Din nou, seria The Boys nu mi se pare neapărat că o face într-un mod subtil, nu este un comentariu foarte ascuns, este ceva foarte deschis pe care scriitorii îl fac. În continuare aș vrea să vorbesc despre una din seriile mele preferate și anume Avatar The Last Airbender, creat în februarie 2005 pe Nickelodeon de Michael DiMartino și Brian Konietzko, unde temele principale care sunt abordate aici sunt cele de război și pace și cum ne afectează pe noi asta.
Hai să vorbim un pic despre universul din Avatar The Last Airbender. Avem cele 4 națiuni, este o lume în care 4 națiuni, fiecare având oameni cu abilitatea de a controla unul din cele 4 elemente, aer, foc, apă și pământ. Fiecare națiune este inspirată din diverse culturi asiatice, adăugând mai multă profunzime și varietate lumii. Hai să intrăm puțin în cele 4 națiuni și doar o să le descriu foarte pe scurt. Avem The Water Tribe, unde inspirația este clară din culturile indigene arctice, cum ar fi cele inuite. Orașele lor sunt construite din gheață, os, îmbrăcăminte confecționată din piei de animale pentru a rezista condițiilor aspre și sunt cei care au abilitatea numită waterbending, de a controla apa. Spiritualitatea lor e foarte legată de lună, ocean și influența culturilor inuite. Apoi avem The Earth Kingdom, care este inspirat din arhitectura chinezească antică, unde se găsesc oamenii cu abilitatea numită Earthbending, de a controla pământul și, din punct de vedere estetic, este foarte similar cu ceea ce găsim în China antică. Avem The Fire Nation, care și-a inspirație din Japonia imperială, în special din perioada feudală, și mediul lor politic reflectă foarte mult ambițiile imperialiste ale Japoniei din acea perioadă. Și aici se găsesc oamenii care au abilitatea numită Firebending, de a controla focul. În final le avem pe Air Nomads, care au o inspirație clară tibetană și în ce ține de elemente culturale, un mod pașnic de viață, un mod foarte spiritual de viață, influențat masiv de filozofia budistă. Se pune foarte mult accentul pe detașarea de bunurile materiale și de libertate și armonie cu natura. Și aici se găsesc oamenii care au abilitatea numită airbending, de a controla aerul. Doar o singură persoană poate controla toate cele 4 elemente, și anume Avatarul, dar Avatarul este dispărut de 100 de ani. Și tot de 100 de ani avem parte de un război masiv între Fire Nation și toate celelalte 3 națiuni, cu Air Nomads fiind complet eradicați la începutul războiului, deci vorbim despre această temă a genocidului și exterminării pe criterii rasiale. Seria explorează aceste consecințe devastatoare ale războiului asupra societății și indivizilor și subliniază foarte bine, foarte pertinent, importanța înțelegerii și cooperării pentru a pune capăt conflictelor. Pe parcursul seriei asistăm la distrugerea multiplelor așezăminte și orașe și la suferința refugiaților și impactul psihologic pe care războiul are asupra soldaților și civililor. Cum unii din ei sunt traumatizați și își pierd orice spirit de a lupta cu opresorii lor și alții sunt mai motivați de circumstanțele nefericite în care se găsesc. O temă foarte importantă în Avatar The Last Airbender este această temă a echilibrului și armoniei. Spre exemplu, fiecare din cele 4 națiuni cu cultura lor este esențială nu doar pentru poveste, dar are un rol special în menținerea echilibrului în acest univers. Și însuși rolul Avatarului este cel de a menține acest echilibru nu doar dintre cele 4 națiuni, dar și dintre oameni și spirite. Și pentru personajele noastre principale avem această temă recurentă a efectelor pe care le are un conflict de genul pe o scară atât de largă asupra copiilor și maturizarea precoce pe care o induce în aceștia. Mă gândesc să fac un deep dive mai specific pentru câteva din seriile astea și Avatar The Last Airbender cu siguranță ar fi una din ele, pentru că poți să vorbești foarte mult pe tema asta. Dar nu aș vrea să petrec foarte mult timp vorbind doar despre Avatar aici și o să trec la următoarea serie despre care aș vrea să vorbesc, și anume Hunger Games, o serie creată în septembrie 2008 de Suzanne Collins, o serie de cărți foarte de succes și au fost adaptate ulterior într-o serie de 4 filme cu Jennifer Lawrence în rolul principal de Katniss Everdeen. Temele principale din Hunger Games sunt rezistența și rebeliunea față de opresori. Povestea din Hunger Games are loc într-un univers distopic din viitor, pe teritoriul din ziua de azi a Statelor Unite ale Americii, unde avem multiple districte, fiecare cu propriul său rol. Unele districte au rolul de a produce cărbune și resurse naturale, cum ar fi lemnul pentru întreaga țară numită Panem, dar alte districte produc produse de lux, cum ar fi blănuri sau bijuterii, și altele chiar produc forțele armate care mențin pacea. Vă puteți imagina că asta produce o inegalitate socială, pentru că ai districte care se ocupă de luxuri, ai districte care se ocupă mai mult pe acest domeniu militar, cercetare, electronice, și ai districte care se ocupă de minat. Și seria, bineînțeles că explorează inegalitatea profundă dintre clasele sociale din Panem. Elita din această țară este concentrată în capitală, numită Capitol,
care este foarte bogat, foarte puternic și exploatează masele din districtele sărace pentru propriul său beneficiu. Ni se spune undeva la începutul seriei că a avut loc cu mulți ani înainte o rebeliune între districtele mai sărace și Capitolul și districtele aliate lui, dar care nu a avut succes, deci Capitolul a decis ca și pedeapsă că anual fiecare district va trimite 2 copii, un băiat și o fată, ca să joace în aceste Hunger Games, jocurile foamei tradus în română, unde practic se vor lupta într-o arenă până la moarte, până rămâne un singur învingător, și asta este ulterior transformat de către Capitol într-un joc, un sport unde poți chiar paria pe cei care joacă. Avem din nou aceste teme ale manipulării și controlului, pentru că Capitolul folosește jocurile foamei ca un instrument de control și manipulare, menținând populația din districte într-o stare constantă de frică. De aceea jocurile sunt și televizate în toate districtele, tocmai ca să suprime orice instinct de rebeliune. Avem și acest subtext al propagandei prin spectacol. Capitolul transformă jocurile foamei într-un spectacol media și o unealtă de propagandă pentru a-și menține imaginea asta de putere absolută și a distrage atenția de la suferința reală a populației. Ceea ce vedem că se întâmplă și în viața reală, nu doar cu politicienii care încearcă în mod constant să ne distragă atenția cu alți țapi ispășitori, fie că vorbim de comunitatea LGBTQ+, fie că vorbim de imigranți, dar și în media în care o consumăm în mod constant, unde sunt folosite aceste seriale care discută despre problemele sociale, cum aș face argumentul pentru Squid Game, spre exemplu, ulterior în unealtă de propagandă care propagă exact același mesaj ca cel împotriva căruia s-a făcut original acel produs. Deci la început ai avut Squid Games, care a fost o critică la adresa capitalismului, și după avem aceste jocuri Squid Games The Game sau Beast Games, care pervertesc practic mesajul original. Și într-un fel exact asta se întâmplă și în Hunger Games. Avem și această temă a speranței și a schimbării politice, care poate fi adusă de acest simbol de o persoană în jurul căruia toți ceilalți se pot uni. Katniss Everdeen devine acest simbol al rezistenței și speranței, inspirând oamenii din districte să lupte împotriva opresiunii Capitolului. Hunger Games e o serie pe care sincer îmi doresc să o revizitez curând, pentru că are mult mai mult depth decât îmi aminteam acum că am căutat niște chestii pentru acest video, inclusiv tot acest discurs în jurul faptului că personajul principal, Katniss Everdeen, este doar un copil practic și este folosită ca unealtă de propagandă de către oamenii din spatele ei. Într-adevăr, asta duce la această luptă, această revoluție împotriva Capitolului, ceea ce este bine pentru că luptăm împotriva opresiunii, dar în același timp oamenii din spatele lui Katniss o folosesc doar pentru propriile interese. Și în Hunger Games apare foarte proeminent acest motiv al traumei pe care o aduc conflictele armate și al prețului pe care îl plătim pentru aceste conflicte. Dar acum aș vrea să trec și la ultima serie despre care aș vrea să discutați, și anume One Piece, care este o serie manga publicată în Weekly Shonen Jump din iulie 1997, scrisă de Eiichiro Oda, și care a vândut peste 516 milioane de copii, făcând-o cea mai vândută serie de manga din istorie. Tema principală din One Piece este aceea a libertății și a rebeliunii împotriva opresiunii, ca în Hunger Games, dar modul în care această temă este abordată este foarte diferit. Acțiunea din One Piece are loc într-un univers, pe o planetă dominată de un ocean imens, unde toți oamenii se găsesc pe diverse insule și arhipelaguri. Și avem un guvern mondial care are practic controlul absolut asupra lumii politice din acest univers, cu brațul lor militar fiind The Navy, The Marines, și cine li se opune lor sunt oamenii care sunt catalogați ca fiind pirați și protagonistul nostru, Monkey D. Luffy, vrea să devină regele piraților. Ce înseamnă regele piraților în acest context și pentru protagonistul nostru? Este persoana care are cea mai multă libertate și care poate să facă ce își dorește fără să-i fie îngrădite acțiunile de către, să zicem, un guvern mondial. Și asta e de fapt framework-ul prin care această temă a luptei împotriva tiraniei se desfășoară în One Piece. Este libertatea individuală. Și un exemplu bun pentru asta este protagonistul nostru are niște abilități supranaturale, a mâncat un fruct magic care i-a dat abilitatea să-și transforme corpul în cauciuc, să-și poate extinde toate părțile corpului, să fie făcute
dintr-un material elastic și asta însuși este o personificare, o întruchipare a temei astea a libertății, pentru că își poate modela corpul în absolut orice formă și mod dorește. Adică poate să lupte cu libertatea absolută asupra propriului corp. Ce mi se pare interesant în modul în care One Piece reprezintă această temă a rezistenței împotriva opresiunii și autorității este că pe ambele părți, și partea guvernului și partea piraților, totul este foarte gri. Ai exemple de oameni care fac lucrurile pe care le fac în scop pozitiv, dar și ai exemple de oameni absolut oribili pe ambele părți. Și îmi place foarte mult cum în One Piece protagoniștii noștri și echipajul pe care Luffy și-l construiește în jurul lui sunt într-adevăr persoane bune, dar nu sunt protagoniști în sensul în care probabil v-ați aștepta de la o astfel de poveste. Pentru că nu sunt niște persoane complet benevolente care fac tot ce fac din bunătatea inimii lor, ci totul merge înapoi la această temă a libertății și a faptului că ei, fiind pirați, nu le place să vadă libertatea altor oameni fiind îngrădită. Ei cred în acest concept de libertate absolută și de aceea se împotrivesc complet opresiunii făcute de guvernul mondial și de tot felul de regi, despoți și criminali care subjugă alți oameni. Încă o temă centrală din One Piece este această temă a viselor și ambițiilor care se moștenesc. Unul din personajele din One Piece a avut la un moment dat un quote că o persoană nu moare decât atunci când visele lor dispar și asta se vede efectiv în fiecare arc și fiecare storyline din One Piece. Pentru că visele și ambițiile multiplelor personaje transced generația lor și sunt duse mai departe de alți oameni care au fost inspirați de ei. Și fiind o serie manga și fiind o serie din categoria asta de shounen fiind, pentru cei care nu știu cuvântul japonez, pentru tânăr, pentru băiat tânăr, este cum cataloghează ei cine este publicul țintă pentru acest gen de serie. Vorbim și despre tema de prietenie, loialitate și practic found family. Found family este o temă care la bază are această idee de familia este cea pe care ți-o construiești, nu neapărat persoanele cu care ești înrudit prin sânge. Și membrii echipajului Luffy practic asta reprezintă, sunt o familie chiar dacă nu au niciun grad de rudenie, care sunt gata să-și pună visele lor personale deoparte în orice moment pentru a-și ajuta prietenii să și le îndeplinească pe ale lor. One Piece este o serie foarte lungă, are peste 1000 de capitole și lista de teme abordate în One Piece este enormă și e cu siguranță ceva despre care aș vrea să discut ulterior, dar sunt multe teme secundare care apar care mi se pare interesante, una din ele fiind ideea asta de discriminare și acceptare. Sclavia este o practică foarte comună care are loc în One Piece și de obicei victimele acestei practici sunt membrii altor rase fantastice, bineînțeles, cum ar fi fishmen, oamenii care trăiesc sub apă, uriașii și așa mai departe, tot felul de rase fantastice. Avem, bineînțeles, și tema asta a inegalității sociale, inegalității economice, pentru că cei care controlează acest guvern se consideră zei, se consideră deasupra umanității și văd restul oamenilor doar ca pe niște bunuri, văd relația cu ei fiind strict tranzacțională la modul existi ca să-mi îndeplinești mie orice dorință. Dar există un true line prin toate aceste storyline-uri și anume ideea asta că acceptarea și respectul pot depăși orice fel de prejudecată. Probabil voi face un clip dedicat câtorva din seriile mele preferate, cum ar fi Avatar The Last Airbender sau One Piece, unde putem să disecăm mai amănunțit temele. Dar ce am vrut să fac aici a fost să exemplific faptul că media pe care o consumăm și foarte multe din filmele, serialele, desenele animate la care ne uităm au mult mai multe straturi de subtext decât ai crede inițial. Și că astea sunt lucrurile la care suntem expuși zilnic. Și sigur, în majoritatea celor despre care am discutat azi, lucrurile nu sunt chiar subtile, temele sunt destul de evidente, dar chiar și atunci când nu sunt poate atât de ușor de descifrat, cred că ar fi sănătos să putem să avem discuția asta despre ce încearcă o formă de media să ne spună. Și cu asta o să închei aici videoul, dragilor. Mulțumesc dacă ați urmărit până acum și sper să ne vedem și săptămâna viitoare. Nu mai avem mult până la goalul ăsta pe care mi l-am impus de 1000 de subscriberi unde facem un Q&A, deci dacă ajungem acolo, vă invit să lăsați și aici întrebările pe care poate le aveți pentru asta și ne vedem data viitoare.